Salut! Primul nostru videoclip cu Wild Horse Island. Haideți să începem! Suntem în lumea munte. Dar nu cred că o să stăm doar aici. Adică sigur. Probabil o să mai mergem și prin junglă. Prin vulcană nu prea aș vrea să mergem pentru că cad de fiecare dată pentru că nu am cal de foc. Și nu, ce să spun. Dar, în fine, nu mă plâng, asta e, mă descurc și acum pot. Și există modelul ăsta de mamut, donkey, bine îl prind. Nu, poate nu l-am locul acela, da. Asta o să-l prind așa de mult, îl prind cu da. Ametist. De mai multe ori prind cu ametist, deci ăsta e andaluz, nu? Îl prind și eu cu safir să... Și vreau să vă întreb vreau să-mi scrieți în comentarii dacă voi ați mai prins un cal cu Icelandic Hair. Eu nu am mai prins, dar am intrat pentru că sunt de 2 ori mai mulți. Scrie în descriere. Sunt și de ieri, dar cred că o să țin puțin. Cred că o să mai țin ceva update-ul până după amiază sau nu știu, dar na. Hai să căutăm căluți. Ok. Hai să vedem ce e pe aici. Nu cred că am fost pe aici. Nu. Ai energie. Schimbăm calul. O să vânăm cu Ruby. Am dat-o. Muntele de aici am prins. A fost primul meu Towerbread, cred. Parcă. Sau nu mai știu. Mă rog, a fost printre primii. Este cel mai rar. Nu este cu păr colorat, ca să știți. Dar l-am vopsit eu unul. Și dacă mai aveți întrebări, îmi scrieți în comentarii. Părul meu preferat este unul din Glacier și Blizzard. Sunt la fel. La început e un albastru închis așa și apoi se deschide, știți? O să vi-l arăt după ce prind acest scoater. Vă arăt acum părul. Ce-am prins eu special? Da, este un horn. Uitați acesta. Și mai este unul la fel. Stai să ajung la el. Nu pot deși. Mă rog, cred că e un pic diferit că... Da, uitați, e puțin diferit după cum ăsta îmi place mie. Da, și safirul îmi place mie mult. Și emerald, adică... Eu am un cal cu păr colorat, e Quater, dar l-am de la trade, știi? Mi l-a dat o prietenă pe gratis. Mi-a dat niște chestii pe gratis. Că ea a prins mulți, deci știa. Și primul e cal cu păr colorat, deci a prins ceva foarte bun aici. Pui de Towerbread cu păr de tigru. De la turmă! Oh my god! Ce noroc! Că puii sunt foarte buni. Ea a făcut o prostie și l-a crescut. Dar nu e nimic, că nici ea n-avea de unde să știe, dar aveți grijă să nu creșteți puii, că sunt foarte buni. E calul lui preferat, e abânează acum cu el. Mă rog, e și foarte rapid. Și a pus echipament de topaz. Da, nu știu. Nu prea am un cal pe care îl cheamă topaz.
Topaz for trade. Acesta este păr colorat. Se mai aude tata, dar ignorați-l. Dar este încet. Nu vânăm cu el în niciun caz. Eu vânez. Hai să vânăm cu popcorn acum. Sau știi ceva cu Iris, că am mai vânat de mult cu ea. Pa!